zi plină de frumos. Vă invită să contemplați râul Are Bern din orașul Berna, Elveția, și vă invit să faceți acest lucru deoarece culoarea lui este culoarea abundenței și a prosperității, un malachit deschis, extraordinar de benefică. Vă invit să-l contemplați pentru că are o energie extraordinar de bună. Contemplați în acest filmuleț pentru că soarele, elementul foc, se contopește cu apa, da, din spatele meu, element apă, și vă va ajuta pentru a vă echilibra mental, emoțional, pentru a primi înțelepciune și pentru a umple cu energie proiectele voastre de viitor, precum și pentru a avea abundență și prosperitate. Vă îmbrățișez de aici, de pe malul Arei, un lucru minunat pe care eu l-am descoperit.